Salutare și bine ați venit în Wachau, Austria! Aici dealurile pline de vis se întind de-a lungul Dunării, iar peisajele parcă te invită să le explorezi. Am ajuns după un drum lung și ne-am cazat într-un mic camping de familie, simplu, autentic, cu atmosfera aceea relaxată care îți face ziua mai bună. De aici începe aventura noastră, drumeții printre vii, turecul de biciclete lungi și momente de relaxare pe malul apei. Aranjamentul nostru. Loc generos, doar câteva locuri în camping. Foarte frumos și drăguț, recomandăm. Camping Ettenauer. Camping și vinoteca Ettenauer. Camping mic, drăguț. Și prețurile. Trebuie să încercăm muscatelul din 2024. Și giderul și dormitorul. Bucătăria noastră la Decathlon. Și un pic de umbră. Reclamă familiei. Accesul se face direct din drum. Vis-a-vis e o grădiniță. Și se trece prin șura familiei ca să ajungi campingul din spate. 4 margarete. Să vă arăt imediat și baia. Toiele de vin, simbol că toată lumea face vin aici. Magazinul, vânzare. Mașini de spălat. Bucătării, loc de spălat vase, mașini de spălat vase. Duș. Spațios. Piept de pui marinat cu un pic de zeamă de lămâie, oregano, sare și piper. Și avem aici stufa cartofi cu slănină. Diminețile la camping sunt altfel, liniștite, cu păsările cântând și soarele răsărind printre vii. Serile se termină sub cerul liber, fără grabă. Gazdele ne-au primit cu zâmbetul pe buze, senzația că timpul aici încetinește. Și a venit vremea să gustăm și muscatelul. Din producția proprietarilor. Ia să vedem. La mulți ani, iubire. La mulți ani. Ne-a urat prost vecinul. Cum e? Nu așa, nu e rece deloc din asta. Vinul alb. Da, un pic mai rece. Dai? Vreau să nu mă pot, după e mai de sticlă.
La gust? Dar nu am venit doar să ne odihnim, am vrut să descoperim Wachau în ritmul nostru și să ne bucurăm de fiecare moment. Prima oprire, o plimbare printre vii. De jur împrejur am găsit dealul vers, struguri cops și liniște. Fiecare pas te conectează cu natura și tradiția locului. E o plăcere să fii aici și să simți totul cu toate simțurile. Și am ajuns la primul punct de belvedere. Nu, ce părere ai? De poveste. Odihna minții. Încă o dată se confirmă, nu trebuie să alegi locuri super turistice ca să găsești liniște. Viața la țară. Ce zici? Da, nu se compară cu orașele mari, zgomotoase. Ce aromă au? Ca și strugurii mari de masă. Da. Și mi-a spus gazda că în fiecare weekend, prin rotație, câte o familie Face degustare de vinuri. aici. Lista cu programările. Și exact acum, în 23 august, Și în 22. familia care ne nouă gazdă, Weinbau, Etenau, Weinbau. Foarte frumos îngrijită fiecare zi. Numele fiecarei familii. Vivia. Fiecare familie are propria cramă săpată aici în stânci. Chiar foarte bun la gust. Nu ne-am putut abține. Ce fabrică mare de vin. Acolo sus am fost pe deal. Mândrie.
își afișează steagul național. Altă zi, altă aventură. Cum să vii în zona Wachau, să nu închiriem noi biciclete. Am preferat să închiriem biciclete decât să le aducem pe ale noastre. Era cu deranj suportul și 150 de euro pe 2 zile, inclus și livrare mâine să ne le aducă la camping și să vină să le ia. Hai să vedem. Înceapă aventura pe bicicletă electrică pe malurile Dunării. Pistă de biciclete dedicată, frumos, asfalt. Hello. Traseul de bicicletă pe malul Dunării, avem 31 de kilometri până la Melk și iubita noastră Dunăre. Vremea e perfectă. Primele minute au fost ușoare, cu aer curat și drum întins, dar aveam să vedem că aventura e mai lungă decât credeam. Ne-am propus să forțăm ritmul, 10 de kilometri s-au adunat rapid și curiozitatea de a vedea tot mai mult ne-a împins înainte. Camping pe malul Dunării. Și biserica aia frumoasă, ce priveliște au! Castele și de o parte și de alta a Dunării. Lumea face baie. E prea frumos să nu ne oprim. Am ajuns în Rosațbach, dacă bine pronunț, și vis-a-vis e Durstein. Chiar nu ne grăbim. 70 de kilometri până de seară la 8. Sigur îi dovedim. Și bicicletele noastre. Mergem printre vii și plantații cu mere. Uite aici. Zeci de copii pe biciclete. Terasele cu vie, Weißenkirchen an der Wachau, Biserica albă din Wachau. Se fac croaziere cu vaporul, dar ce zici, Laura? Eu cred că am ales mai bine un pic de mișcare, vacanță activă. Îmi place? Îmi place. Dunărea albastră. Am pus un strat de cremă protectoare de soare și mergem mai departe. Ce zici, Laura? Frumos. Schön. Sehr schön. San Lorenzo. Pe
drum am trecut prin sate pitorești, cu case colorate și oameni relaxați, fiecare bucurându-se de timpul lor liber. Tute Vino, vapoare de croazieră pe Dunăre și ne uităm imediat pe hartă ce avem aici. Biserică, interesant, castel frumos. Spitz, ceva ruine, castel de iarnă, Hinterhaus, nu mai știu cum se traduce. Se poate trece Dunărea cu bacul. Deci ce ziceam, super infrastructură, toalete, tot amenajat pe malul Dunării. S-au apucat deja să curețe caișii. Gasthaus, casă de oaspeți. Hof. Terasă frumos, mare. Se vede foarte plastic. Și am avut și primul deal pe ziua de astăzi. Am trecut pe mod bus sau turbo. Și da, lumea are impresia că bicicleta electrică merge singură. Nu, nu. Trebuie să pedalezi bine. Dar trebuie să traversăm. Dar da, te ajută. Toate mașinile opresc să treacă bicicliștii în loc unde se traversează. Se trece de pe un trotuar pe altul, pe aici e pista. Dar lumea totuși se asigură. Chiar dacă călătorul își de bine cu drumul, mi-a luat foamea. Și am găsit aici frumos o măsuță. Cine salvează că nu-i tot timpul? Conservele astea bune de la Beton mexican. Tom mexican de la Lidl. O pâine cu secare foarte bună. Ce priveliște faină! După 200 de metri păstrați la stânga.
Apoi după 300 de metri păstrați la dreapta. Da, folosim Maps.me sau Organic Maps. E o aplicație foarte bună pentru mers pe jos, drumeții, bicicletă și chiar și pentru navigare cu mașina. Îți descarci hărțile și funcționează offline. Pe marginea drumului un câmp întreg de gladiole. Și am ajuns și la Melk cu capa. După 38 de kilometri parcurs am ajuns la Melk și wow, abația vânătoare parcă veghează Dunărea de secole. Frumusețea și atmosfera ștergea oboseala Bravo. de pe drum. Ce că atmosfera faină. Foarte inventivi artiști ăștia. Pauza perfectă. Gomboți cu caise, specialitatea regiunii, dulce și reconfortant după atâta drum. Am încercat să mâncăm înghețată, nu se putea plăti cu cardul dacă e sub 10 euro, suma totală, și am zis hai să încercăm ceva specialități locale. Gomboți cu caise. Da? Bun. Faină ideea. Am văzut chestiile astea peste tot în Austria, ca și cum ar fi cuiburi pentru viespi. Deși am zis că e prea cald, facem efortul și urcăm până la punctul de belvedere din castel. Prea cald. Nu m-am putut răbda și m-am spălat pe față și pe cap. Ut in omnibus lorificetur eus. Cum era Laura? Melk, Cotobelc?
Traversăm Dunărea și ne întoarcem pe partea cealaltă. Lumea face plajă, baie, castelul pe lângă unde le-am mâncat și vapoarele. Facem sau nu facem baie? După atâția kilometri pedalați, ce poate fi mai bun decât o baie în Dunăre? Apa rece, oboseala care se estompa și sentimentul acela de libertate totală. A fost momentul nostru de resetare, înainte să încheiem ziua, trecând prin ultimele sate de pe malul opus al Dunării, apoi cu o bine meritată înghețată în Dörstein, unde aveam să revenim a doua zi. La începutul turei, partea cealaltă a Dunării, chiar am văzut o doamnă în Austria, foarte ok. Dezbracă și fac baie. Nu arată ele extraordinar, dar gustul, uite astea ni. Deci astea sunt la super gust. Merele alea de altă dată de la noi. Puse așa în poartă, pe marginea drumului într-un sat, pe pista de biciclete. Am papat 3 mere. Acum avem un boost de energie. Avem vreo 30 de kilometri întoarcere. Cartofi, nu știu ce pe margine. Deci, recomandarea noastră, sau noi cel puțin am nimerit-o. Am venit pe malul sudic al Dunării și ne întoarcem pe malul nordic pe umbră. Am avut un pic de umbră și pe partea cealaltă mai de dimineață. Vii și caiși malul drumului. Ceva biserică veche aici. Nu că ne-au tras și clopotele. Ia uite-te și la ușa asta. Picturi. Zici că ești în poveste. Mai avem un pic și ajungem.
Încă un pic și ajungem. Litoral la Dunăre. Vai să închirem. Amamora. Pasă de croazieră. Nu m-ar mira să meargă ăsta până în delta Dunării. Dealurile pline cu terase cu vie. Aici în vale par un pic încă necopți stăpârii. Mai vine câte o mașină pe pistă, dar au grijă. Și ultimul sătuc ce l-am văzut azi pe partea cealaltă, Dürrstein, și cam terminam. Încă 6 km. Bat clopotele de la ora 6. Acolo vis-a-vis am fost azi dimineața, azi pe la miază. Asta este scălcare fizic, ca ceasul este Nectar și produse din caise și niște înghețată. Ja, 11,20 € bitte. Și cu asta concluzionăm tura noastră de bicicletă. Ultima traversare a Dunării pe ziua de astăzi. Trebuie să ne dăm jos de pe ele, că e podul în lucru. Altă zi, altă aventură. Am cam greșit că ne-au adus bicicletele în camping și cred că era mai bine dacă le luam tot de acolo, că am venit numai prin oraș. A doua zi am lăsat-o mai moale. După vreo 40 de kilometri, fără grabă și presiunea de ieri. Ne-am oprit des pe malul Dunării. Austriecii știu cel mai bine cum să se răcorească: plajă, soare și baie. FKK într-o relaxare totală. Drumul trecea prin sate mici, fiecare cu farmecul lui discret, aproape neatins de turiști. Traseului. Dürrstein. Recalcularea traseului. Virați la stânga. Am ajuns în Dürrstein. Parcare pentru biciclete, toată lumea își lasă și căștile și toți aici. Și ai pompă, scule pentru reparat dacă e nevoie. Și pe aici pe jos. Descălecat de pe biciclete și mergem pe jos. Ia uite, scrie acum, aici scrie că bicicliștii să se dea jos de pe ele.
Asta mirosea. Săpun de lămâie. Foarte fain miroase. Asta e viața austriecilor. Uite aici, biciclete de parcare și la bere. Vechea primărie. Dürnstein an der Donau. Dürnstein pe Dunăre. 1000 de ani, uite aici, de istorie. Vechea primărie. Bat clopotele. Tare amuzant, sunt sunachi ăștia austrieci. Și cum ziceam, lumea stă la plajă, pe malul Dunării, face baie. Castelul Dürnstein, transformat în hotel. Lichior de caise. Asta e foarte mulți caiși aici în zona. Ghețată de caise. Și peste tot magneții. Marmeladă de casă de caise. Marilen marmeladă. Terase, chelneriți îmbrăcate tradițional, mistere lucidate, abația Dürnstein, fostă mănăstire augustiniană. Idee genială. Să pui o oglindă. Facem pauză la umbra. Fostă mănăstire de maici, săracile Clare,
după 300 de ani a avut probleme financiare, transformat în grânar mănăstirea. Pauză de amiază până la 1 și un sfert. Toate magazinele se închid. Turiștii cam dispar. Oamenii ăștia nu se chinuie să lucre până se spetesc, abia încet. Dacă n-ar fi așa cald, ceva traseu misterios să investighezi arestarea, capturarea și eliberarea lui Richard Inimă de Leu. E foarte, foarte cald pentru drumeție la ora asta în amiază mare. Pauză de răcorire. Am găsit un loc pe malul Dunării, nu-i nimeni. Am lăsat bicicletele și ne-am întins pe malul Dunării. FKK, Frei Körper Kultur, libertatea corpului în natură. Aici e ceva normal. Apa plăcută, vântul blând și liniștea din jur au fost cea mai bună recompensă după zeci de kilometri parcurși. Toată lumea se relaxează în natură, fără griji, fără prejudecăți. Și pentru noi a fost eliberator. Ne-am bucurat de soare, apă și liniștea de pe mal, ca și cum timpul s-ar fi oprit. Probleme, poliție, salvare, mai întâmplă accidente. Biserica Albă. Casă veche din 1980 și locuiește cineva ea.
Acum dăm de o patiserie, frutărie. Oh, și aici pauză de masă și mai nou încă vreo 40 de km și astăzi, 70 de ieri, frumos, 100. Nu? Aici pe malul Dunării. Wachau ne-a pus la încercare cu distanțele, dar ne-a recompensat cu vinuri, sate autentice și clipe de libertate pe malul Dunării. Amenajat. Casa de mai în față scria 1200. Mulțumim că ați fost alături de noi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, subscribe și să rămâneți aproape pentru următoarele aventuri.